Uite, vezi? În ăsta niciun caz. Deci el cred că trebuie pus după ăsta aici. Vezi? Înțelegi? Acum dăm și găurile alea cu cât? Astea nu știu să facă.
Pe nu-i cu un pic ceva aia de jos, care iese afară? Ba da, o să pun și țeava de jos. Ia, vină pe tine.
Dark heating. Face ceva? Nu se vede nimic. Acum a început să dea de se aude pompa deja. A început să iasă, nu? Dar nu se vede nimic. Este ceva? Și iese căldură, bă. Da. Da, da, merge foarte repede. Am apăsat din greșeală. Poate că miroase puțin așa ca un Dark heating. Uite, frumos. Se vede absolut deloc. Scoate absolut deloc. E cald. Că mai pistat că a făcut bine prima ieșire. Ține carton. Când am testat-o.
Să mai vezi de și acum.